Bună ziua, sunt doctorul Cătălin Luca și ne aflăm la Centrul de Terapii Naturale Ananda Clinic, într-un spațiu, zic eu, magic, foarte special. Aceasta este salina de la Ananda Clinic. Este o cameră care totul este făcut din sare, inclusiv cărămizile, ca să spunem așa, acestei camere sunt făcute din sare. Pe jos este sare, pe tavan este sare, peste tot este sare. Este așa numita salină de la Ananda Clinic, unde realizăm terapii cu pacienții foarte speciale. Probabil știți că sarea este cunoscută încă de vremuri străvechi ca având o calitate terapeutică foarte importantă. De altfel, înainte, greutatea unei bucăți de sare era măsurată în greutatea ei în aur. De ce? Pentru că se cunoștea această importanță, evident, foarte mare terapeutică și hrănitoare, dar în același timp era și foarte greu de găsit și de scos din minele de sare. Dacă ați fost în excursii în minele de sare de prin lume, ați văzut, instrumentele erau foarte complicate de a extrage sarea din pământ, de aceea și ea costa foarte mult. Dar, dincolo de aceasta, calitatea terapeutică sau calitatea hrănitoare pe care o are sarea vis-a-vis de trupul nostru este foarte, foarte importantă. De aceea, atunci când, de exemplu, suntem într-o astfel de cameră și realizăm diverse acțiuni, chiar și să ne jucăm, ca să spunem așa, sau dacă facem lucruri mai importante și anume anumite exerciții de respirație, acestea duc, de fapt, prin inhalarea acestui aer cu vaporii de sare, duc la o purificare foarte puternică a sistemului nostru respirator. Pentru că, așa cum vă spuneam, sarea are o calitate foarte importantă de purificare. Ea are o calitate de conservare și de purificare și de hrănire. De aceea, într-un astfel de mediu în care noi realizăm, de exemplu, aici la Centrul Ananda, la Ananda Clinic, noi realizăm anumite tehnici de respirație, care în Ayurveda se numesc tehnici de pranayama, prin care pacienții învață aceste tehnici de respirație cât mai amplă, respirația abdominală, toracică, claviculară, respirația pe o nară sau pe cealaltă și astfel putem să ducem la vindecarea, ca să spunem așa, în primul rând a sistemului respirator. De exemplu, sunt rezolvate probleme la nivelul sinusurilor, fie că sunt sinusele maxilare, frontale sau întreaga structură sinusală de la nivelul capului, fie că purificăm structurile pulmonare. Au fost, de exemplu, pacienți care aveau inclusiv cancere pulmonare, care aveau, de exemplu, lichid acumulat la nivelul plămânului și astfel, prin aceste exerciții de respirație într-un astfel de mediu atât de purificator și de vindecător, au rezolvat acele probleme de respirație. Inclusiv, de exemplu, sunt persoane care fac atacuri de panică. Venind și făcând aceste exerciții de respirație într-un astfel de cadru, elimină, rezolvă, scapă de acele atacuri de panică. Noi, de exemplu, mai realizăm aici așa numitele exerciții de vocalizare sau de vocale, lucrăm cu vocale. Și astfel, prin exercițiul respectiv de emitere a vocalelor respective, prin vibrațiile care se resimt la nivelul întregii structuri, prin emiterea acelei vocale, într-un astfel de mediu, amplifică foarte mult capacitatea, ca să spunem așa, sau acea calitate a exercițiului respectiv de vocale este amplificată foarte mult prin această ambianță purificatoare și mai puternic. Și astfel, dacă lucrăm cu o anumită vocală care purifică zona capului, în acest mediu se amplifică acea purificare. Dacă facem cu o vocală care purifică zona abdominală, de exemplu, prin acest ambient, în această salină, se amplifică și mai mult acel efect. Dacă facem o terapie cu vocale care purifică zona pulmonară, atunci prin acest ambient noi de fapt realizăm o purificare și mai puternică. Și dacă acea
terapie cu vocale, o combinăm și cu terapiile de respirație, atunci evident că efectul e extraordinar de puternic. Și de aceea chiar s-au sesizat, de exemplu, probleme de anxietate, de stres, de insomnie, probleme pulmonare, de respirație, cu dureri pulmonare sau cu diverse formațiuni, probleme la nivelul sistemului digestiv, inclusiv probleme la nivelul pielii, prin acest ambient purificator, datorită vaporilor de sare care există aici, datorită acestui ambient de sare, se rezolvă acele probleme de sănătate și astfel salina devine un instrument atât de important și de eficient de rezolvare a multor probleme de sănătate.